al celor de la Concordia Chiajna și deocamdată Dinamo nu este capabilă de ripostă. Acum însă o nouă greșeală, recuperarea lui Rotariu, centrare pentru Bilinski, gol! Dinamo! Contraatac letal al lui Dinamo, finalizat de polonezul Bilinski, din nou după o greșeală. Vine golul de 1-1, minutul 28 al partidei. Camil Bilinski marchează pentru 1-1. Foarte bună recuperarea lui Rotariu și cred că centrarea aia aparține lui Bărboianu. Finalizare de atacant, finalizare de clasă a lui Camil Bilinski. Resimțit momentul și șansa de 2-0 pentru Dinamo. Camil Bilinski, iată, îi se dă o mare încredere polonezului. El este cel care va executa. Bilinski. Bilinski, gol! Dinamo! 2-0, minutul 28 al partidei. În doar 4 minute, Dinamo, iată, marchează de 2 ori și își face meciul ușor. Început entuziasmant de sezon pentru Dinamo. 2-0, marchează Camil Bilinski după ce a punctat și în meciul de la Chiajna din Cupa Ligii Adeplast. Bilinski marchează și acum. Greu de spus dacă l-a atins Michel Ricu pe Lazar. Vă spuneam, în cazul în care nu l-a atins Lazar, primește Matei. Centrarea lui Matei fața porții, gol! Bilinski realizează hat-trick-ul și și-ar putea schimba numele în Trilinski după această reușită simplă. Își face din nou meseria de atacant. 4-0 pentru Dinamo și în acest moment Dinamo este co-lider cu CFR Cluj. Centrarea lui Matei, din nou apărarea Galațiului este comică. Și-a făcut mingea pe șut. Acum Elton, minge pentru 3-0! Bilinski! 3-0 Dinamo, după un șut năpraznic, un nou șut bombă a lui Elton. Vlăsie are probleme la debutul său în Liga 1, portarul Galațiului, iată, greșește la această fază și Bilinski, speculant, așa cum îi stă bine unui atacant de rasă, marchează pentru 3-0, o simplă formalitate. Iată șutul lui Elton, un șut sănătos. Universitatea Cluj joacă și cu un om mai puțin. Acum o pasă bună pentru Lazar. Lazar are viteză bună, centrează acum, pericol, gol Dinamo! Camil Bilinski duce scorul la 3-1. Încă o pasă de gol a lui Valentin Lazar de pe partea stângă. Surprinsă defensiva celor de la U Cluj, liber Bilinski în careu. Nu avea cum să rateze polonezul din acea poziție. Nu a venit mușat acolo. Nu a strâns nici Ninu, nici Neag. Iată-l pe Camil Bilinski marcând. Lazar pentru Rotariu. Bilinski așteaptă în centrul careului. Rotariu centrează Bilinski și este gol! O accidentare care ar fi putut să îl țină pe bară tot returul, dar din fericire n-a fost o problemă foarte serioasă. O problemă suferită în urmă câteva etape de Camil Bilinski, revenit în lot odată cu ultima partidă din campionat cu CSM Iași și iată-l, om foarte important. Și ies din defensivă jucătorii dinamoviști, minge pentru Camil Bilinski, Rotariu așteaptă în partea dreaptă. Bilinski! Camil Bilinski, senzațional acest gol! O execuție de mare atacant, avea multe opțiuni, erau trei jucători care îi cereau mingea. Bilinski finalizează cu o torpilă fabuloasă, 25 de metri, un șut cu
șut în forță spre vincul porții lui Iustin Popescu, pe care se pregătește să-l execute polonezul Camil Bilinski, autor, vă spuneam, a 4 goluri în campionat, cel mai bun marcator al lui Dinamo în acest sezon. Camil Bilinski are șansa egalării în minutul 51. Bilinski față în față cu Bălgrădean. Bilinski, gol Dinamo! 1-1. Penaltiul scos de Alexe este Borboian. Ridică o nouă minge înspre marginea careului celor de la Panduri. Alexe și este gol! Camil Bilinski înscrie în minutul 92 golul victoriei dinamoviste. Foarte probabil Pandurii nu vor mai reuși să revină încă o dată pe tabelă în condițiile în care se află și în inferioritate numerică. Al șaselea gol reușit de Camil Bilinski în acest campionat. O acțiune prelungită de atac, mingea rămâne multă vreme în careul oltenilor. Matei trimite lui Alexe, vine și Grecu și hai să spunem că Grecu a reparat acea eroare din minutul 50 care a dus la golul 2 al Pandurilor, participând decisiv. A venit să ajute și Mui Dragic. Crețu este mult mai atent decât a făcut-o în urmă cu două etape când și-a dat autogol pe acest stadion. Gol! Bilinski! Dinamo conduce la Mediaș cu 2-1, al șaptelea gol al polonezului Bilinski în acest campionat, omul potrivit la locul potrivit, Camil Bilinski. Dinamo preia conducerea la Mediaș. Minutul 8 din repriza secundă, o gafă în defensiva gazului, mingea a traversat aproape întregul careu, iar Bilinski, o simplă formalitate, a trimis mingea în poartă de lângă un Crețu care... ...sta sportului. Este gol pentru Dinamo. Scrie Bilinski. În minutul 70, Bilinski vrea să anuleze. Este mult timp. O greșeală mare a jucătorilor Astrei. Ben Youssef cu o pasă pentru Silvio. Raza de acțiune. E undeva în spatele vârfurilor. Mingea rămâne în teren, El Hamed, șansă bună pentru Dinamo și este gol! Bilinski deschide scorul lui Ștefan cel Mare. 1-0 pentru Dinamo, minutul 28. Camil Bilinski reușește să dea al doilea gol al lui Dinamo în acest retur de campionat. Camil Bilinski la noua reușită în actuala stagiune. Hai să vedem ce s-a întâmplat. Bambara greșește și aici trebuie să fim foarte atenți. Cred că mingea n-a depășit cu întreaga circumferință linia. Era și arbitrul retur. Reușește să termine fără gol primit. O nouă șansă de gol pentru Dinamo. Marius Nicolae cu spatele la poartă. Mingea este la Bilinski. 3-0. Bilinski face dubla. Pasă decisivă Marius Nicolae. Al doilea, 0-3 pentru Universitatea Cluj după cel din etapa trecută în fața celor de la ASEA Târgu Mureș. Și cred că legătura dintre Universitatea Cluj și George Ogăraru se va încheia în această seară. Camil Bilinski înscrie al 10-lea gol în acest campionat, al doilea în acest retur, al doilea în această seară. Marius Alexe a fost cel care a preluat
În primă, Matei are primit de la Bilinski, în dreapta la Bărboianu. Să vedem centrarea capitanului Dinovici. Nu, îl preferă pe Elhamed și gol! Camil Bilinski deschide scorul în minutul 43 după o centrare perfectă a lui Hatem Elhamed. Audiți nemulțumirea spectatorilor de aici, de la Târgu Mureș, dar toată faza dinamovistă a curs șnur, centrare perfectă. Am crezut că Bărboianu va trimite mingea în careul celor de la SEA, nu? L-a lăsat pe Elhamed și acesta cu efect i-a pus mingea pe frunte lui Bilinski. Polonezul marchează al 10-lea gol în această ediție de campionat. Și spuneam că este în luptă pentru titlul de goalgetter al României. Încă o dată, pas la offside de jucat de Camil Bilinski. Feosia întârziat să iasă acolo la pasul la offside făcut de colegii săi și venit din spate, Bilinski plasează senzațional această lovitură de cap din minutul 43. Așadar, în ciuda faptului că Stăncioiu